Cum să faci zoom in, zoom out într-un videoclip. Tragi videoclipul din proiect în cronologie, selectezi videoclipul, te duci în panoul de control al efectelor, selectezi Anchor Point, muți punctul de ancoră în secțiunea unde dorești să ai zoom-ul, te întorci înapoi în panoul de control al efectelor, la Scale, pornești ceasul de animație, muți observatorul la jumătatea videoclipului, ridici puțin parametrii, muți observatorul la sfârșitul videoclipului și apeși resetează parametrii. Cam asta a fost pentru acest tutorial, ne auzim la următorul.